Bate vântul la depozitele angro de cărbuni și lemne din țară. Chiar dacă majoritatea moldovenilor nu și-au făcut rezerve pentru iarnă, aceștia recunosc că nici nu se grăbesc să o facă. Locuitorii din nordul țării cumpără câte un sac, doi de cărbuni și economisesc la maxim. Nu avem puține lemne acolo, cărbuni ioc. Nu ați cumpărat? Dar de unde se cumpere, dar numai de buzunarele noastre, goale întotdeauna. De unde să luăm cărbuni? Am alea, dar pe tot iarnă. Unde ați cumpărat? Nici copaci în tăiet, de acasă. Dar pe că 200, că 2000 și să fac, mămâcă. N-am cumpărat, că tot scump, n-am și. Cei care își încălzesc casele cu lemn și cărbune recunosc că nu au idee cum o să treacă peste această iarnă din cauza scumpirilor. Sigur s-au scumpit, de la 7 la 12 mii. Adevărat că s-a scumpit. Dar lemne ați cumpărat? Și lemne am cumpărat. Cu care a fost? Cu 1300. Dar de la 800. 1300, sigur, e costisitorie. Încă n-am cumpărat. Dar deci? Nu ne ajung bani. Nu lucrăm nicăieri cu pământul, tot am plătit pe pământ, tot banii îți duc în pământ, n-avem lipsi cumpăra. N-am cumpărat. Încă n-am cumpărat că nu-i lipsi. Așa bani, cu pensie de 1800, după aceea pensie de pe lunina plătește numai. 400-500 de lei. Potrivit comercianților, în acest an prețul s-a triplat. Față de anul trecut, cărbunii au căzut foarte tare la vânzări. La vânzări, cărbunii noi avem în stoc, sunt pe loc, dar nu se vând, lumea n-are bani. Și putem să mai spunem, prețul e triplu față de anul trecut, la 10.500 tone de cărbuni. Când anul trecut era 3.300-3.400. Anul trecut lemnul a fost 800 de lei dischicate, gata, pentru vânzare. Anul ăsta ne stăruim la 1500. Anul acesta, prețul pentru o tonă de cărbune începe de la 10.000 de lei, iar prețul unui metru ster de lemne începe de la 1.250 de lei.